Vă salut, dragi prieteni grădinari, mai mici, mai mari. Primăvara s-a instalat calendaristic, dar chiar și în grădinile noastre. Trebuie să terminăm de prelucrat pământul, de pregătit pentru viitoarele recolte, și în solar și afară. Despre pământ este vorba astăzi și am o perspectivă interesantă despre felul cum trebuie să-l tratăm în grădinile noastre de lângă casă. Și vreau să vă spun din capul locului. M-am inspirat de la grădinari cu foarte multă experiență, din cărțile pe care le-am citit și din studiile universitare din care m-am documentat. S-ar putea ca nu toată lumea să fie de acord și vă invit la discuții, vă invit să comentați și astfel toți ne vom îmbogăți cunoștințele și ne vom dezvolta. Dar ce vă rog este să o faceți pe un ton civilizat și fără jigniri și atac la persoane. Vă mulțumesc! Grădina BioLegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. După cum vedeți, 2 straturi sunt ocupate cu salată. Iar în stratul ăsta am resturi vegetale de la cultura de țelină pe care am avut-o aici și a rezistat până au venit acele temperaturi de minus 18 grade noaptea, când am scos-o pe toată, am consumat din ea și am pus-o la congelator. Bun, ceea ce trebuie să facem este să dăm deoparte resturile vegetale și între timp vorbim despre pământ. Alături de aer și apă, solul este o resursă vitală pentru planetă. Dacă ne gândim doar la oameni, în sol își fixează rădăcinile plantele pe care noi le consumăm. De asemenea, plantele pe care le consumă animalele. Și dacă ne uităm mai atenți, dacă am putea să privim cu toții la microscop ce se întâmplă în sol, Am observat că viața în sol este foarte complexă și diversitatea de viețuitoare este foarte mare. Solul este un habitat pentru viermi, râme, cârtițe, reptile, șoareci, pe care îi cam știm, dar tot în sol există și bacterii, ciuperci, alge, acarieni, protozoare, viețuitoare atât de mici încât nu le putem vedea cu ochiul liber, dar sunt extrem de multe. Și toate acestea contribuie într-un fel sau altul la hrana plantelor care și-au rădăcinile în sol. Deci pământul nu e un material inert, pământul e viu, putem spune, pentru că dacă îl privim ca pe un ansamblu, el digeră substanțe organice, asimilează substanțe nutritive și respiră, consumând oxigen și eliminând dioxid de carbon. și dacă e să tratăm solul așa, ca pe un organism viu, ca pe copilul nostru, cum îmi place mie să spun, ce are nevoie un organism viu? Ce trebuie să-i oferim? Hrană, apă și aer ca să poată să trăiască. Despre hrana solului, am mai vorbit când v-am arătat cum facem compostul, fie el rapid sau lent sau chiar din frunze, și vă las playlistul cu aceste filme în descriere. Dar în continuare vom vorbi despre aer, despre aerarea solului și cât de importantă este pentru ca acesta să fie sănătos și să ne dea recolte bogate. S-a făcut foarte cald aici. Se discută foarte mult în ultimul timp și mulți grădinari practică cu succes grădinăritul no-dig sau no-till, care la noi s-a tradus fără sapă sau fără săpat. De fapt, ceea ce se înțelege din acest concept este faptul că pământul nu se mai întoarce cu plugul sau cu hârlețul și astfel nu se mai deranjează viața din sol despre care am vorbit și care este organizată în straturi ca o prăjitură cu foi, cum ar fi. Da? Deci pământul nu se mai mișcă atât de mult încât să se întoarcă cu fundul în sus, încercăm să-l deranjăm cât mai puțin. Asta înseamnă no-dig. Dar asta nu înseamnă că luăm toate uneltele și le punem pe foc. Din contră, mai avem nevoie de ele și o să vă explic de ce. Încă de la orele de geografie din școala primară am învățat despre sol. Solul poate fi plin de piatră și nisip, poate fi lutos, prin care nu pătrunde apa deloc, poate fi lutonisipos, care este ideal pentru agricultură, poate fi nisipos, prin care apa trece foarte ușor și rămâne foarte repede uscat. Visul oricărui grădinar este să aibă un pământ în care să bage mâna pur și simplu și să planteze. Dar ca să ajungi la un asemenea pământ e ceva de lucru și un asemenea pământ trebuie întreținut mereu.
Un pământ poate fi bogat în materie organică sau sărac în materie organică și asta are legătură cu fertilitatea. Fertilitatea este calitatea solului de a oferi plantelor cele necesare pentru o dezvoltare armonioasă. Iar aerarea solului, oxigenarea lui, este una din căile spre un sol perfect. Cum facem aerarea pământului? Sunt mai multe metode. Și o să vă arăt prima metodă. Este una mecanică și foarte rapidă. Această metodă constă în a face găuri în sol, până la aproximativ 20 de centimetri pe verticală, fără să mișcăm foarte mult pământul. Putem folosi o furcă de săpat, așa cum v-am mai arătat cu alte ocazii, sau această furcă cu dinți drepți și mai lată, cu care, din 2 treceri, putem găuri tot stratul. Eu o folosesc de-a latul, pentru că în momentul în care am făcut aceste straturi bordurate, ne-am propus să nu mai călcăm deloc pe unde cultivăm, ci doar pe poteci, pentru a evita tasarea solului. Faptul că furca e atât de lată și are dinți drepți și pot folosi propria greutate, îmi ușurează munca foarte mult și îmi scutește spatele de efort. Această metodă poate fi folosită cu mare succes, chiar și la un sol lutos și foarte compactat, care în timp va deveni afânat și plin de viață. De ce e bine să facem aerarea solului? Sunt mai multe motive. În primul rând, rădăcinile plantelor se dezvoltă mult mai bine într-un sol aerisit. În al doilea rând, aerisirea solului oferă un mediu prielnic dezvoltării microorganismelor benefice și a viețuitoarelor din sol. În al treilea rând, apa pătrunde mult mai ușor într-un pământ afânat. Apoi, aerarea permite acomodarea mult mai ușoară a răsadurilor pe care le vom transplanta în curând în grădină. Și nu în ultimul rând, scade riscul de boli cauzate de putrezirea rădăcinilor și de dezvoltarea fungilor patogeni anaerobi, care sunt de obicei sursa bolilor plantelor. Și asta nu e tot. Partea a doua care urmează este împrăștierea unui strat de compost peste aceste găuri, care va pătrunde foarte adânc în sol, îmbogățindu-l astfel nu numai cu materie organică, ci și cu microorganismele care se găsesc în compost. Putem pune și vermicompost, ar fi ideal. Și în continuare ce facem? Este să nivelăm solul, să-l greblăm, pentru a ajuta compostul să intre și mai bine în găurile pe care le-am făcut. Și voi continua procedura așa cum fac de fiecare dată când am un strat liber, fie primăvară, fie toamnă sau chiar și vara uneori. Deci am nivelat cu grebla și am trasat șanțurile în care voi semăna îngrășăminte verzi, pentru că exact semănarea de îngrășăminte verzi reprezintă a doua metodă prin care, e o metodă pasivă care durează ceva mai mult, dar e o metodă prin care, practic, aceste îngrășăminte verzi, aceste plante lucrează în locul nostru. Ele au rol și de îngrășăminte verzi, dar și de aerare a solului. Ridichea furajeră și Ridichea daikon sunt cele mai bune pentru aerisirea unui sol compact, deoarece au rădăcini pivotante groase care acționează ca niște tije rupând straturile superficiale ale solului. După ce pătrund foarte adânc și tăiem această cultură, o putem acoperi cu un strat gros de mulci sau cu folie neagră, lăsându-le să se descompună, iar prin stratul poros care rămâne în locul acestor rădăcini, aerul pătrunde foarte ușor. Cel mai bun moment pentru a semăna aceste îngrășăminte verzi este toamna de vreme, pentru că au timp să se dezvolte toamna și toată iarna. Unele dintre ele mor și, bineînțeles, încep descompunerea, iar pe altele le tăiem primăvara înainte de a înflori și putem să folosim masa verde la mulcire, iar rădăcinile care rămân în sol se descompun, facilitând aerisirea solului și constituind hrană pentru microorganisme și îmbogățind astfel viața din sol. Mai folosim ca îngrășăminte verzi orzul, facelia, muștarul, măzărichea, care ajută și ele la decompactarea și aerisirea solului, fie el chiar și unul lutos sau foarte compactat.
Este o metodă care implică destul de puțină muncă fizică și realizează canale de aerisire importante. Din păcate, nu are rezultate imediate, trebuie repetată. Și gestionarea culturii de îngrășăminte verzi primăvara pentru a o opri din creștere poate fi uneori greoaie. Găsiți chiar aici deasupra în dreapta filmul în care am arătat cum procedăm noi. Dați click acum și îl vedeți mai târziu. Pe stratul ăsta de pe marginea solarului am avut pătrunjel de frunze. Anul ăsta, sigur, când va începe să se dezvolte, va da tijă florală și nu-l voi mai putea folosi. Și vreau să vă arăt acum cum putem folosi toate plantele pe care le avem în grădină să ne aerisească solul. V-am arătat-o, nu e prima dată, dar repetăm acum. Pur și simplu le tăiem de sub colet, iar rădăcinile lor rămân în sol. Și în felul acesta, descompunându-se, exact ca și ridichea, despre care vorbeam mai devreme, ele vor îmbogăți solul și prin canalele care se formează, aerul va pătrunde foarte ușor. Aici voi semăna mazăre. V-am arătat cum se seamănă mazărea. Am avut anul trecut succes cu ea și puteți să vedeți în videoclip. Anul ăsta pun pe partea asta. Și o să pun și afară, bineînțeles. Acușica. Mulți grădinari folosesc pentru prelucrarea solului din grădină tractoare de mici dimensiuni cu freză. Noi am renunțat să mai folosim motocultorul pe această parcelă acum câțiva ani și am început să folosim îngrășăminte verzi și lucrurile arată din ce în ce mai bine. Folosirea motocultorului pentru prelucrarea solului nu este bună pentru aerisire și duce în timp la compactare. Prelucrarea mecanizată a solului poate crea un aspect imediat mai pufos și mai aerisit, dar în timp poate avea de fapt efectul opus celui dorit. Pentru că atunci când particulele de sol devin din ce în ce mai fine, devin și din ce în ce mai apropiate, iar apa și aerul se pierd foarte ușor. Cea mai bună soluție este împărțirea grădinii în straturi și poteci pe care să le folosim permanent. Pe straturi nu vom mai călca și vom folosi aerarea cu furca și cu îngrășăminte verzi, așa cum v-am arătat. Iar în timp, solul va deveni pufos, aerisit și nu va mai fi nevoie să-l lucrăm cu utilaje. Aerarea solului este esențială pentru activarea vieții din sol, iar într-un sol compactat cum e ăsta de aici, folosesc propria greutate și fac mișcarea asta de balans, după care mânerele ies foarte ușor, iar solul este aerisit. Un efect foarte important al acestei aerisiri și a faptului că nu întoarcem pământul este ideea că semințele de buruieni rămân în sol. Nu le ridicăm la suprafață, așa cum se întâmplă când se întoarce pământul, când se lucrează cu utilaje. Și în felul acesta vom avea parte de mai puține plante din flora spontană care să ne deranjeze culturile. Noi mai facem aerisirea solului și printre pomi, pentru că și pomii au nevoie și de aer și de apă, dar aici doar înțep cu furca pentru că nu vreau să deranjez rădăcinile pomilor. Ei sunt bătrâni și sigur au rădăcinile împrăștiate peste tot, doar fac aceste găuri. Și ce vreau să vă mai spun, este important când facem aerisirea solului. O facem primăvara și toamna, când pământul nu este nici ud, dar nici foarte uscat. Pentru că dacă e ud, mai rău îl compactăm. Când e foarte uscat, vom avea dureri de spate pentru că se pătrunde foarte greu în el și toată umiditatea care mai este în sol va ieși foarte ușor prin găurile pe care le vom face. Iar ca alternativă, când pământul este poate prea pietros, când pământul este în pantă, când pământul este mult prea lutos și nu avem forță să îl prelucrăm așa cum v-am arătat, găsim varianta de a face straturile acestea supraînălțate, în care venim cu pământ fertil, venim cu strat de compost, venim cu strat de materie organică și facem un pământ, îl construim noi, astfel încât nu se va compacta niciodată.
Bineînțeles că îl și menținem cu îngrășăminte verzi, așa cum se vede și aici la noi în grădină. Și spuneam la început că vorbim despre cum tratăm solul. Și am stabilit că îl tratăm ca pe un organism viu, ca pe copilul nostru. Și ce facem cu copilul nostru? Oare la orice tuse îi dăm antibiotice? Nu! Încercăm să-i dăm niște tratamente naturiste, încercăm să-i întărim imunitatea prin toate mijloacele pe care le cunoaștem. Exact așa procedăm și noi cu solul. Nu-l tratăm cu chimicale, nu-l tratăm cu insecticide și fungicide imediat ce apare o problemă. Încercăm să întărim imunitatea, oferindu-i soluții naturale. Soluții pe bază de extracte din plante, de macerate, de uleiuri vegetale. Aducem un aport de microorganisme, așa, la sticluță. Le introducem în sol și aceste microorganisme benefice, dacă găsesc un mediu prielnic în care nu au fost chimicale, se vor dezvolta și vor crea un mediu foarte sănătos pentru dezvoltarea plantelor noastre. Deci cam asta este despre tratarea solului. Dragi prieteni, sunt multe de vorbit, dar până una alta vă las aici playlistul cu hrana solului, compostul, să vedeți în câte feluri putem să facem această hrană minunată pentru sol. Iar în partea asta vă las playlistul cu îngrășămintele verzi, să vedeți de câte feluri sunt, cum le prelucrăm și cum le folosim noi în grădina BioLegumix. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!